După 5 ani, revenim pe Caminito del Rey. Asta e intrarea. Și astăzi vom avea o aventură. Nu-i așa? Da. Așa-i, copii? Yay! Toată lumea! Exact unde am fost. Nu cred. Ba da, ăla e centru de recepție. Hai, entrada! Yay! Da, când am fost noi nu era luminat. Caminito del Rey, care este un defileu spectaculos. Urmăriți-ne în continuare și veți vedea o aventură pe cinste. E posibil să avem un avantaj, pentru că e atât de devreme, să nu fie aglomerat. Știi? Doar să nu fie nor și să fie foarte întunecat, dar nu cred. Cât de lung scria că este tunelul? Vreo 500 de metri, parcă. Și gata, am ieșit și acum avem o porțiune mică până la intrarea oficială. E încă foarte devreme, este ora 8 dimineața și este friguț momentan. Și ia uite ce frumusețe! Ia uitați ce frumusețe de lăcușor. Mă rog, momentan se vede puțin, mai târziu se va vedea mai bine Caminito del Rey. Bine ați venit la Caminito del Rey! Welcome to Caminito del Rey. Yeah, it's a pastie big. Hai să ne grăbim că ceilalți au luat-o în față. Dă Donia. Ia. Te perduși, a? Se perdu. Iete, Cracobaurul circumspect. What you doing? Două zuze mai parfuze. Aha. Aha. Da. Very nice. Da. Super. N-am nicio critică niciodată. Întotdeauna filmezi foarte bine. Băi Spielberg! Băi Steven!
plin de avioane și noi am trecut acum 3 zile tot pe deasupra lui Caminito del Rey. Și am ajuns la intrare. Mami, dar nu vă grăbiți. Vreau să stăm ultimii. Deci ăsta e grupul fără guide și ăla e grupul cu guide. Deci chiar nu merită să... Deci chiar nu merită să-ți iei cu guide. Deci eu nu înțeleg de ce dau atâția bani. Deci nu, pe noi ne-a costat 10 euro de persoană. Că sunt de n-au mărimi. Ia și pentru mine una, mami. Te rog. Thank you. Please follow me, everybody, if you are so kind. I'm gonna give you safe instructions while you prepare your helmet. Thank you. Breteaua aia trebuie băgată pe bărbie, da, normal. Am pus-o peste șapcă. Ai și aveai și tu acolo înăuntru. Găbiță! Joane! Joane! That means please do not stop there too long because the risk of backsliding is a little bit higher there. Then the floor is still humid after the rain last evening. That means that take care of the floor. It can be slippery, especially when you go down. You can use the cables, yes, of steel. Even if it's organic. Ce e acolo? Dai că vorbeai cu nenea. Uite ce mare e. Da. Vai de mine cum e jos. Vai de mine cât de frumos e. Și cât de spectaculos. Sub noi e o dita mai
aratați. Da, dar vezi, de ce oare stau acolo? Orgoi. Păi poate sunt. Hai, hai că vine ghidul. The engineer Rafael Medina, he came with 600 professional sailors. And why the engineer came with sailors that the common or shopman workers? Well, because when he started the power plant, something was of 1901, the sailors 24 years old. And please, try to think about the technology, because the engineer built the original power plant without Alexa, without Siri, without GPS, without computer. Maybe today it's impossible if you try to think and do something like this power plant without the technology. Yeah, it's totally possible. Well, look, in front of you, on the center of the canyon, we can start to see another very important thing. The train. Look, just in front, you can see the train. That was very, very important for the engineer. Today the train connects two different beautiful areas, Malaga and Ronda. And then if you want from Ronda, you can continue to Sevilla City. Careful with the mountain, careful about your heads, your faces. Așa. Kind of jumping by steps. You have more comfortable. Okay. Coming to Luați rucsac, hai. Într-o parte. Și senin mă și astăzi. Vezi ce ne iubește, Doamne, Doamne.
Tălgu? Are cu casca lui, e manager, manager. Dar de ce ori fi atâția vulturi? Ori avea vreo pradă acum pe acolo. Deci uite ce mulți sunt. E de o frumusețe rară canionul ăsta. Deci este spectaculos. Spectaculos. Tot felul de tunele, de... Se numesc vulturia de sus? Cum ai zis? Vulturul grifon. Grifon. Deci vulturia de am filmat eu mai devreme, Da, știi? sunt vulturii grifon. Ok. Hai să iau tu echipaj. Ori vei fi venit altă... Au fi venit altă... Cred că ne-a prins altă echipă din urmă. Mă, e posibil. De-abia am făcut 1 kilometru și mai avem 7 kilometri de mers. Tot, uite, pe acolo ajungem. Hai că avem 7 kilometri de mers. Noi am zis că gata, am terminat, dar nu. Ghiște, nu am terminat, mai avem 7 kilometri de mers. Atât de mult în urmă și faci poze că ai zis, peste după la colțul următor se termină. Da, deci aveam senzația că gata. Ba da, am văzut zambilele. Am mai înaintat un pic. Am făcut încă 1 kilometru prin pădure de data asta. Încă n-am ajuns la canionul celălalt. Curând. Drumul e superb. Și liniștit. Când nu e multă lume, e liniștit. Un canal de aducțiune care nu mai este în folosință. Și l-au transformat în podișcă. În alee de mers. Păi și ce? Era pe aici apă pe vremuri? Da. Aici curgea apa. Un fel de apeduct. În următorul defileu. Da, de acolo venim și încolo ne îndreptăm. Tu ce fotografiezi? Cât de departe? Mă, am mers ceva. Am mers 1 kilometru, a? Ah, ok. Ai văzut tu sigla?
Stai că mă cam ia așa cu răcoare când mă uit în jos. Fai de mine, ce înalt poate să fie. Nu cred că se vede în filmare cât de spectaculos poate să fie. Wow. Doamne, cât de spectaculos poate să fie. Uite-l pe John pe unde e. E pe partea ailaltă a Johnny acolo, uite. Ia, du-te acolo să-ți faci ție. Acum vin. Nu contează, hai. Doamne, nu pot să spun cât de spectaculos poate să fie. Deci nu există cuvinte. Deci nu există cuvinte. Câtă frumusețe a putut să facă natura asta. Ca noi oamenii să ne bucurăm de ea. E că trebuie să mă țin, că mi-e prea frică. Doamne! Deci mi-e frică să cobor.
Fantastic! Deci mi-a pierit graiul, mi-a pierit graiul. Deci, dacă aveam coaie acum, nu mai existau, erau ca biluțele. Deci nu se poate cât de spectaculos e și înfricoșător în același timp. Superb, superb. Asta a fost tot. Deci este unul dintre cele mai spectaculos drum pe care l-am făcut vreodată. Și se finish. V-a plăcut? Da. A fost spectaculos? Da. La mulți ani, Vali. La mulți ani. Asta e special pentru tine. Videoclipul ăsta ți-l dedicție. Ținând cont că a fost excursia programată pentru Da. Deci nu pot să... La mulți ani pentru amândoi. Da, superb. Mi-a plăcut maxim.